Și acum o altă poveste românească. Ceva de genul în felul următor. O familie, soț, soție și două fete. Cucuiete, de vârste diferite, una mică, una mare. Una căsătorită, cealaltă necăsătorită. Într-o zi se întâmplă o chestie nouă în viața lor. Fata cea mică, dintr-o imprudență, urea băiatului cumnat, așa, ori a fetei cei mici, ajung cumva să împartă același pat. Deci, soră, soră, soț, cumnat. Sora cea mare, văzând și auzind, decide: eu de tine mă despart, și asta e, îmi pare rău, dar ție, soră, că ai împărțit același pat cu al tău cumnat, îți spun așa: că vreau să mă recăsătoresc cu un alt bărbat, dar să mi-l aduci pe acel la pe care ca să vezi ce înseamnă durerea, ca să vezi ce înseamnă să iubești, ca să vezi ce înseamnă ca marea ta iubire să fie la subroț cu mine, așa cum ai făcut tu cu al meu soț și ai ajuns în pat.